Doamnelor și domnilor, în ziua de astăzi o să luăm interviu cu o femeie de aici din satul Lungșoara Posești. Puteți să ne spuneți și nouă cum vă cheamă? Nu știu. După ce România a intrat în UE, uitați cum se chinuie oamenii să... Ia uitați, ce condiții, domnule! Este posibil așa ceva? Uitați, acesta este un loc pentru animale. Și acesta este o fântână. Ia uitați, ce condiții mizere! Infectată! Cheamă-i pe domnul viceprimar să vadă cum e. Ia uite, ce puteți să ne spuneți, tanti Estera? Ce părere aveți dumneavoastră despre mizeria asta de fântână? Cum poate așa ceva să fie în satul ăsta? Cum credeți? Ce ziceți dumneavoastră? Cum să fie? Oameni care nu are niciun fel de respect de fântână, de oameni nu mai are nicio înțelegere, nimica. Vine fiecare cum vrea, cum face ce vrea. Și ce să facem? Asta e viața. Auzi, dacă eu de Ce puteți să ne spuneți, tanti Mariana, despre această... Aveți vacă, aveți calbe? Am 2 vaci și 10 oi. Și ce părere aveți aici despre fântâna asta de aici? Asta a spus că nici mânzul nu bea apă din ea, că e sârbă. Îi dă apă de acasă, în găleata. Incredibil. Uite, filmează, ia uite ce mizerabil e. Hai, domnule, că poate. Ia uitați, Are impurități. Ce impurități? Ia uitați, uitați oamenii cum trebuie să crească animalele. Ia uitați. Oamenii nu au acces la un spațiu special dedicat creșterii animalelor și aceștia trebuie să îi țină chiar în curte aici așa, nerespectând, bineînțeles, condițiile Uniunii Europene de dezvoltare. Ia uitați. Care vrea să vrea interviu. Ce spui, micuțule? Bravo. Bravo, ai făcut-o.